consumat acum. Da. Târnovanul rămâne în poartă? Păi ce are? Târnovanul e adevărat că a greșit el, că trebuia să fie mai hotărât, dar a fost faultat și el. Așa am convenit și noi ieri la emisiune când am analizat fazele că a fost faul la Târnovanul și putea rămâne 1-0, cum era scor în acel moment. Spuneți-mi că ați spus la un moment dat că vă pregăteați să-i măriți contractul lui Târnovanul, v-ați mai răzgândit sau rămâne așa? Ei, contractul e mărit, o să-l bag, îl mai țin așa puțin o săptămână, două, ca să-l atenționez. Și el și Alexandru le măresc contractele. Deci băieții vor avea contractele mărite, dar să mai stea puțin pe... Să stea atenți, de fapt, să fie concentrați. Să stea atenți, ca să stea puțin mai atent în poartă, de aia îl țin puțin. El l-a semnat deja, l-am semnat. Da, am înțeles. Dar să fie atenți că, până la urmă, trebuie să fie concentrați.